Ce ai făcut în prima zi la antrenament, sau ce aminte? A fost groaznic. Adică ce te-a pus să faci? Să alergi? Direct? Nu, nu m-a pus să alerg. Nu, da? am făcut o încălzire și am crezut că ăla e antrenamentul. Ce ai zis? Am scăpat! Ei, uite, eram la salon și am văzut un videoclip cu Shakira și mi-era dor, îmi plăcea așa și... Doar i-am zis așa, Lize, întreagă-t, ce ai zice să mă faci roz? Dar nu m-am discutat. Și Liza? Și m-am trezit cu părul roz. La care mama așa foarte serioasă și supărată. Să știi că ăla nu e rozul tău. Bună, Ioana. Bună, Lorena. Și bine ai venit. Ah, abia așteptam să vin. Aveam un feeling că-ți dai cu rujul ăsta. Da? Uh-huh. Dar de ce? Pentru că, nu știu, cred că e și semnătura ta, nu? Da, așa simt. E rușul meu preferat. Uh-huh. Care e roșu sau e corai? În sticluță este un roșu cald, dar odată ce-l pun pe buze, în funcție de anumită de lumină, uh-huh, probabil și de cum mă îmbrac și de cum mă machez, devine ba mai rece, ba mai cald. Asta e mișto că se schimbă așa. Da, e influențat bine. Eu am și un subton al pielii neutru și atunci se potrivește. Uh-huh. Se potrivește, cred că, aproape orice nuanță. Ești norocosă. Da. Zi sincer, furai rujul mamei? Aoleu, dar furam și parfumurile. Și acum mi-amintesc sticluțele alea, așa, din sticlă gale, foarte uh-huh, micuțe și foarte împuțite. Erau frumoase, dar miroseau urât. Da, bine, atunci, na, parfumul, nu știu ce aveam noi pe aici, ca să-mi și miroasă bine. Da, da. Oricum eram fascinată. Mama mea era o femeie cochetă, mă rog, este o femeie uh-huh, cochetă și eram așa absolut fascinată, mai ales când se dădea cu ruj, se schimba totul. De la ea ai luat talentul ăsta spre machiaj? Ți-a plăcut de atunci, de mică? Da, să știi, cred că mi-a plăcut de mică uh-huh, și de când am început să mă machiez, mama a fost așa, stai, vrei să te machiezi? Stai că ți-au eu produse, nu-s cumpărat. Ah, ok. Da. Adică pe la ce vârstă te-ai machiat? Ai început cred să te machiezi? Cred că am început să mă machiez, să-mi iau strugurel, sclipici, gel de la cu sclipici, ah, cam pe vremea Andre. Aha. Atunci am început eu cu gloss, cu ruj și era și un dermatograf negru. Cred că eram încă în școala generală, clasa 6-7. Uh-huh. Și ce ți-a cumpărat mama ta? E, când am fost un pic mai măricică la liceu și treaba devenea serioasă, mi-amintesc așa că mi-a luat o mascara de la Dior, Iconic se numește. Aveam o pudră de la Bourjois și după ce am dat capacitatea, știu că mi-a luat un ruj de la Avon, era așa în formă de inimioară, nu prea avea cine știe ce culoare, dar mirosea frumos. Mirosea frumos. Da. Alea au fost primele tale make-up-uri cumpărate de mama ta. Except în strugurelul pe care mi-l mai ăla cu biluță. Da, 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 ăla de mirosea căpșuni, da, struguri, da, da, și mai știu ce, da, am avut, arome. Am avut. Și după aceea? Am început să am, cred, coșuri pe față. Așa? Și mergeam la farmacie și îmi lua mama produse de curățare, în general Vichy. Uh-huh. Și îmi plăcea atât de mult să merg la farmacie, unde era peletele la cosmetice, deja mă cunoșteau doamnele de la farmacie. Și când mai mergeam, când nu eram cu mama și mă uitam și studiam și studiam și zicea, venea, hai copil, zi ce să-i zic mamei tale când vine să-ți ia. Și erau foarte drăguțe și eu le spuneam și când mai trecea mama pe acolo... Avea lestuță. Da, îi spunea, uite, a trecut asta mică și s-a uitat la asta, asta și mama mai e foarte deschisă pe partea asta, adică uh-huh, nu... A, deci nu ai avut probleme, nu e timpul, nu e momentul, nu să asta... Să știi că nu m-a lăsat să-mi tai părul. Deci așa, nu m-a lăsat să-mi tai părul, cred că până în clasa 11. Eu am avut, eu ajunsesem la un moment dat, am găsit o poză cu mine în care aveam părul până aici. Wow. Iar și eu am, bogat, eu am se păr vede, foarte mult. Da. Imaginează-ți cât mie nu-mi place să mă pieptăn. Și de ce nu-mi place mie să mă pieptăn? De ce? Pentru că am avut tot timpul părul lung și foarte mult. Și mi-amintesc cum era după baie, când se apuca și mă usca și mă pieptăna și când îmi făcea codițele alea. Și... A, deci ai sechele. Da, și nu m-a lăsat să mă tund. Deci până în clasa 11-a, eu am avut părul lung și bogat. M-a lăsat să-l vopsesc. Și când ai tuns? În clasa 11-a? A 12-a? Te-ai tuns scurt. M-am tuns scurt, dar știi ce am făcut? Prin clasa 11-a am început să-mi fac șuvițe roz, așa, pe dedesubt. Pentru că mie îmi place foarte mult roz. Și mama... Princess. Da, bine, știi, nu este vina mea. Părinții uh-huh, mei, de când eram eu foarte mică, mi-au luat toate lucrurile roz. Roz. Da, și atunci mi se pare și o culoare, deci foarte tu ești veselă. Într-o lume roz. Da, eu sunt într-o lume roz și nu mi-a trecut. Oricum, deci în liceu, eu îmi cumpăram
toate lucrurile și mai ales hainele, hainele de îmbrăcat, roz. Pe principiu, roz că merge la orice. Roz că merge la orice. Roz că merge, exact așa ziceam. Eram la cumpărături, a, ce drăguț e asta, hai să mai bine să iau pe roz că merge la orice. Deci te-ai tuns târziu. M-am tuns târziu și am început să-mi fopsesc părul roz. Un pic, cât o șuviță, cât o șuviță, cât știu, o șuviță. Și recent ai fost roz, un pic. Da, este așa o... Tot o tentă. O tentă, da. A fost o tentă acolo de roz. Da. Am avut părul roz 3 ani. Până am terminat anul întâi de facultate. Dar le-ai încercat pe toate? N-am încercat toate culorile. Adică ce n-ai încercat? Nu m-am făcut niciodată brunetă. Uh-huh. Și nu m-am făcut verde, albastră. Mm-hmm. Nu, eu sunt conservatoare, stau la roz. Și când m-am făcut roz acum o lună, m-a sunat mama. Te-ai făcut roz? Și zic, da. De ce? Ei, uite, eram la salon și am văzut un videoclip cu Shakira și mi-era dor, îmi plăcea așa și doar i-am zis așa, Lize, întreacă-t, ce ai zice să mă faci roz? Dar nu m-am discutat. Și Liza? Și m-am trezit cu părul roz. La care mama așa foarte serioasă și supărată. Să știi că ăla nu e rozul tău. Pentru că eu fusesem un roz mai fucsia și ăsta era așa un roz era mai, mai light. Da. Și am zis, mami, îmi place că și tu ești foarte conservatoare. Foarte roz. Da. Și partea cu blogul când ai început? Am început, la început am avut un blog cu prietena mea cea mai bună și l-am deschis în ianuarie în 2011 și aveam așa o abordare foarte fun despre frumusețe și despre beauty și despre produse și ne dădeam tot felul de provocări. Uh-huh. Și noi eram pasionate de make-up. Uh-huh. Ea chiar a făcut școala de machiaj în 2009, eu mai cu studiile, mai cu talentul. Mai târziu. Da, plus că dacă făcea ea, ea oricum exersa pe mine și tot ce învăța ea, automat învățai se transmita și la uh-huh. mine. Uh-huh. Și ne-am deschis un blog și l-am ținut un an împreună, și, dar era așa pe distracție, nu o luam în serios. Numai că în anul ăla, eu mi-am dat seama că îmi place atât de mult chestia asta, încât eu asta vreau să fac toată viața. Deci ți-ai dat seama în primul an de blogging, da. Da? Că de fapt pasiunea ta cea mai mare este make-up, beauty. Da, și să scriu despre chestia asta. Și să scrii. Da, și anul următor mi-am deschis blogul meu, Ioana Dumitrac, era pe uh-huh. WordPress atunci. Uh-huh. Toată lumea a crezut că ne-am certat sau ceva și nu, ea pur și simplu nu era foarte interesată de partea asta cu scrisul, iar pe mine mă captivase foarte tare. Uh-huh. Uh-huh. Și din 2012 am Ioana Dumitrache. Și ai și niște școli la bază da, de make-up. De machiaj, da. Am făcut mai multe cursuri în țară uh-huh. și masterclass-uri, mai ales cu Alex și cu oameni din Franța, din Rusia. Îmi place foarte mult. Ce-mi place cel mai mult la faptul că sunt blogger este că întâlnesc atâția oameni interesanți uh-huh. la care am atâtea uh-huh. lucruri de învățat. Dar tu unde vrei să te duci pe zona asta de beauty? Adică unde ți este, care ți este scopul? Că până la urmă, acum știi cum e, au apărut mai multe bloguri de beauty, mai mulți make-up artiști, cred eu că sunt. Sunt. E așa da, o da, puzderie da, de... Da, sunt mulți, da. De mulți, dar tu unde vrei să... Ce vrei să faci mai departe? Adică nu cred că vrei să rămâi doar într-o zonă de blogger și de beauty. Să știi că... Intenția mea este să ies și mai mult în offline și cred că ai observat și tu că în ultima vreme sunt interesată și de partea asta de lifestyle. Uh-huh. Dar lifestyle în ideea de un stil de viață sănătos, sport, uh-huh. stil alimentar sănătos. Și atunci, de când am creat și această rubrică și am uh-huh. adăugat această componentă mediului meu online în care mă desfășor, Mi s-a mărit foarte mult comunitatea și am accesat și un alt tip de public. Uh-huh. Da, și... dar pe zona de beauty, de make-up, că la urmă tu ești, la bază, tu ești și make-up artist. Da, eu sunt make-up artist, eu am fost în Londra la școală. Na, deci și a fost spun. O școală greuță. Nu greuță. Acolo da. Vreau să ajung, aici vreau să ajung, de fapt. Deci ai niște școli la bază, ești make-up artist, ok, ai mai dezvoltat o latură a blogului tău care cumva te implică și pe tine, ajungem acolo, dar... Unde vrei să te duci pe make-up mai departe? Nu știu, nu mă concentrez atât de mult pe make-up, adică merg la ședințe foto, am clienți, uh-huh. Am făcut foarte mult în partea corporate, pentru că îmi place să țin workshop-uri. Mă gândeam dacă să... Am foarte multe solicitări pe partea de automachiaj. Uh-huh. Vrem să învățăm să ne machiem și vrem să învățăm de la tine. Uh-huh. Și într-un fel înțeleg că la început le ziceam, dar am tutoriale, eu chiar explic, eu uite ce ușor. Da, dar nu ești acolo. Da, așa este. Și mi-am dat seama că aș putea să dezvolt acest
această secțiune pentru că mă folosesc de toate informațiile pe care le am atunci uh-huh. când îmi construiesc materialele pentru blog sau pentru YouTube. Uh-huh. Dar dacă apar joburi care mă atrag, le accept, dacă nu, nu. Nu, da, activitatea mea principală este în online. Uh-huh. Asta. Te filmezi singură? Mă filmez singură. Cine montează? Îmi editez singură. La început am învățat de la o altă colegă. Păi, din ce în ce mai multe fete își, se filmează și se editează și se montează singure. Da! Uneori mai apelez la un prieten care n-a terminat regie și film uh-huh. și face și drege. Și te ajută cu partea. Da, când mai am eu niște idei așa. Uh-huh. Să mai adaugi tu ceva. Dar am postat, chiar am postat aseară un teaser pentru o nouă campanie și, cum să zic, mi-am notat eu și am gândit eu tot conceptul și toate cadrele și tot și îmi place foarte mult cum a da? Ieșit. Da. Anul trecut, cam pe aproape de vremea asta, așa să zic, mai era un pic, câștigai un premiu la Digital Divas, da. Dar nu pentru beauty. Da, anul trecut a fost prima oară când am câștigat la secțiunea Best Beauty Blog. Da, ai câștigat la o secțiune nouă, cumva, de-a ta. Da. My Body Journey. Așa este. M-a bucurat enorm de mult acel premiu, iar nominalizarea a fost o surpriză. Uh-huh. Te așteptai să câștigi? Nu, era o secțiune nouă, nu știam uh-huh. ce se întâmplă, îmi doream. Dar eram relaxată, adică am luat din primul an premiu pentru Best Beauty, am luat și a doua oară, am luat și a treia oară, adică eram, ziceam, încă unul, nu știu parcă dacă... Parcă nu mai, da. Adică, cumva... Nu te-ai așteptat, asta e clar că s-a văzut. Nu m-am așteptat, eram emoționată, îmi tremurau picioarele. Este o secțiune pe care tu ai deschis-o pe blogul tău, dar cumva nu a fost doar o simplă secțiune așa deschisă. Hai că acum vreau să vorbesc despre sport și despre nutriție și despre sănătate și cât de bine e să mănânci asta. De fapt, era, cred că, un challenge și pentru tine, mai degrabă. Da. Și ai avut și foarte mult curaj să te expui cu tot conceptul ăsta și să și începi să povestești anumite lucruri. Nu intru foarte tare în detalii, sunt convinsă că mulți știu despre ce e vorba, dar vreau să vorbim subiectul ăsta pentru că este important pentru alte persoane. Și sunt convinsă că ai făcut-o ca să transmiți poate și altor fete, da, ca tine, ceva și să provoace un click undeva. Să știi că așa e, cumva am făcut-o public și pentru că am vrut să-mi asum acest angajament public, dar și pentru că eu, la rândul meu, stau toată ziua cu Instagramul deschis și urmăresc foarte multe astfel de povești uh-huh. din state, din multe alte țări și mă inspiră, mă motivează. Spune-mi, ce te-a făcut să faci totuși public toată ce povestea? Ce m-a făcut să fac public? Știam că nu pot să apar după 2 ani mai slabă și să zic, mi s-a întâmplat. Minune. Da, n-am făcut nimic, dar așa am fost eu dintotdeauna, nu știu ce vi se pare schimbat, nu e nimic schimbat. Știam că, nu pot să zic, oricum apăreau întrebări, dar eram foarte speriată, mă crezi că eram foarte speriată, deci eu prima oară am început... Speriată de... De reacție. De reacție. Mai întâi am început să lucrez cu un brand de haine, uh-huh. ceea ce mi s-a părut foarte frumos, pentru că acel brand mă curta aproape de un an. Uh-huh. Și eu ziceam, nu, eu nu fac fashion, eu nu vreau să mă expun în felul ăsta, nu mă pricep. Și până la urmă am zis, bine, hai. Uh-huh. Și am făcut-o, dar am făcut-o așa, m-am aruncat cu capul înainte, am mers la prietena mea din facultate, care este o fotografă excepțională și am făcut pozele cu ea și m-a făcut să mă simt bine și să-mi placă pozele și le-am postat. Și când le-am postat, deci eram terifiată, mai că plângeam, deci eram așa cu inima strânsă și după aia vedeam share-uri, peste share-uri. A avut un reach de 100.000. Ei, organic în 2015. Iată. E adevărat? Adică foarte multe comentarii și pe blog și în social media, dar am avut și comentarii nasoale. Asta știm, acolo avem alte povești. Foarte nasoale, dar în momentul ăla când eu mă apucasem să fac asta, uh-huh. că promovezi un stil de viață nesănătos, că
Vrei să le spui oamenilor că este ok să fie supraponderali, că... și era așa un amalgam de informații și de păreri și eu mie mi-era teamă să nu-mi pierd eu ceea curajul ce simt. Da, și să mergi mai departe. Da, și curajul. Și până la urmă am zis, hai, mai fac o dată, dar știi cum eram? Deci eram... Da, te cred. Nu, sunt convinsă că n-a fost ușor. Adică, clar ai provocat ceva, că s-a simțit și s-a văzut în internet. Da. Da. Ai provocat ceva, ai dat drumul la pro și contra, multe de tot, dar tu ai mers mai departe. Și ai ales să faci treaba asta, ceea ce mie mi-a plăcut cel mai tare, a fost că ai ales să o faci prin sport și prin mâncare sănătoasă. Nu operație, nu, știi, mici ajustări... Adică intru foarte des în astfel de discuții și primesc foarte multe mesaje prin care oamenii mă felicită că am făcut asta într-un mod atât de sănătos. Am ales varianta lentă și mai grea, dar eu nu condamn. Fiecare om trebuie să-și caute absolut soluția mai bine care îi se potrivește cel mai absolut bine. Eu pur și simplu nu știam ce trebuie să fac. Chiar nu știam ce trebuie să fac. Adică eu mi-amintesc ziua aceea în care am zis eu de astăzi vreau să fac o schimbare. A fost chiar ziua în care am făcut primele fotografii pe care le-am postat așa, gen vreo 2-3 săptămâni mai târziu și în care știu că în ziua aia am început să mănânc mai multe legume, n-am mai băut sucuri, am evitat prăjeli. Da, mi-a fost extrem de greu. Și nici nu știu dacă atunci am postat ceva în social media, nici nu mi-amintesc, dar mi-amintesc că la 2 săptămâni cineva mi-a zis, băi, hai să-ți fac cunoștință cu băiatul ăsta, cu Iulian. Cu antrenorul. Da, cu antrenorul. Dar ți-a zis cineva și câtă răbdare trebuie să ai? Am avut o discuție la prima întâlnire cu Iulian, am ieșit la o cafea vis-a-vis acolo, la sală. Cred că acolo își duce toți clienții la prima întâlnire. Vezi, fii atentă. Și mi-a plăcut de el. Păi... Vai cât de arogant e. Vai cât de arogant. Acum tu ce vrei, antrenorul tău să fii și drăguț? Sau cum? Era și vorbea așa și foarte serios și îmi spunea cât de greu va fi și că dacă nu sunt, zis, vai, nu sunt pregătită să... Să renunți. Da, și eram, adică eu la primele antrenamente eram așa... Ce ai făcut în prima zi la antrenament, sau ce aminte? A fost groaznic. Adică ce te-a pus să faci? Să alergi? Direct? Nu m-a pus să alerg. Nu, am făcut o încălzire și am crezut că ăla e antrenamentul. Așa ai zis, am scăpat. Noi făceam încălzirea și eu credeam că noi deja facem antrenament, pe lângă faptul că nu știam ce să mă îmbrac, eu nu prea aveam haine de sport, adică aveam o pereche de pantofi sport, primită cadou de la prietenele mele, pentru că aveam eu așa de mult o viziune că aș vrea să mă apuc de alergat. Și ele au zis, hai să-ți luăm niște pantofi sport, da, super. Da, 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 da. Și aveam, deci pantofi de sport aveam super miște, eram cool. Da, aici aveam și niște pantaloni pe care i-am găsit prin casă, așa, un tricou negru, da, să fie așa mai lălui, să nu se vadă nimic și am început noi acolo să ne încălzim, să facem, să dregem, și după vreo 10 minute eu văd că, mamă, cât am mai antrenamentul, mă, nu mai puteam acolo și noi continuam cu exerciții și după 20 de minute, gata, acum că am terminat încălzirea, hai să începem. Opa! Și eram poftim și mi-era, cum să zic eu, pe de-o parte, nu voiam nici să mă plâng, că știam că mi-a zis că dacă nu-s pregătită... Exact, arogantul imediat, da, da. Nu voiam nici să mă plâng, dar simțeam că, da, că mă rup acolo, da. Leșin acolo și era așa, nici n-a durat mult prima antrenament, cred că a durat 40 de minute, dar vreau să spun că... Da, mă, dar ai rezistat. Am rezistat. Asta-i, și vezi? Am mai și venit. Și te-ai întors. Da, da. Ceea ce contează. Chiar. Și cu mâncarea a fost la fel de greu? A început el așa să mă sfătuiască, dar... cum să zic, n-a intrat foarte tare din prima. Cumva, dar eu când vedeam cât mă chinuie acolo și... Am zis, acum mănânc acasă și mănânc. Nu, am zis, nu mai îmi trebuie, nu. Acum, de exemplu, dacă ar fi să te lase să mănânci o prăjitură. Dar știi ce m-a adus prima dată la prăjitură? Stai să vezi, cât te chinuie după aia? A, avem o înțelegere. Avem ora de cardio. Și când plec în vacanțe, deci când plec în vacanțe, vă zic... Ce faci? Dă listuță, ce-ți faci? Pe lângă deci în primul an, când plecam câteva zile din București, trebuia să chem pe cineva să mă filmeze în timp ce fac exercițiile. Și nu doar că îi trimiteam acele exerciții, el începea mai sus piciorul, îndreaptă genunchii,
ridică spatele, umeri în spate. Deci nu doar că îi trimiteam că fac exercițiile, îmi dădea și indicații să le fac din nou corect. Ah, oh, wow, deci aveți o relație. Da, da. Asta e bine. Și acum când plec în vacanță îmi spune așa, fii atent, mă cântărește de fiecare dată înainte să plec în vacanță. Și ce arogant este, Doamne! Așa? Și îmi zice, pentru fiecare 100 de grame în plus, o oră de cardio. Mama mia! Da. Mama mia! Dar... Și în primul an știi ce am făcut? Ce de făcut? Teamă să nu mă îngraș în vacanță. Am stat vreo 10 zile în Grecia. Și nu ai mâncat nimic? Nu că am mâncat, dar cum să zic, cu atâta atenție încât am venit cu 900 de grame în minus din vacanță. Oh, iată! Vezi? Da. Deci aroganța funcționează. Da, funcționează. Da. Da. Și totuși, ai plecat de la un anumit număr de kilograme. Whatever. Da. Dar pentru tine a fost cauza, a fost genetică sau a fost un fond de stres, o acumulare, o... Din cauza cui, să zicem, că ai fost supraponderală? Adică, cum ai ajuns să acolo? Să știi că n-am fost niciodată o fetiță de aia slăbuță. Am fost o fetiță ușor plinuță. Da. Și la un moment dat, cred că eram prin clasa a 6-a, 7-a, am început să mă rotunjesc. Eu am fost un copil activ, adică mama m-a dat la 7 ani la balet, după aia m-a dat la dansuri, am făcut intens dansuri. Da, așa ești tu, asta ți-e corpul. Adică și la un moment dat eu am vrut la școală să merg în echipa de basket. Numai că n-am fost primită pentru că eram mică și pondoacă. Și m-a trimis la handbal. Handbal era, cum să zic, sportul ăla uncool. Și nu voiam, deci nu voiam. După un an și ceva am zis... Dă-l încolo de handbal, n-am nevoie, nu vreau, nu... Știi cu cine am jucat, cu cine era cu mine în echipă la handbal? Cine era cu mine în școală? Cristina Neagu. A, da? Da, ți-era frică să stai în poartă când dădea Cristina. Nu te cred. Era așa pasionat... forțoasă, dar e mică și slabă. Deci era atât de pasionată de handbal de atunci. Deci avea... Da, de atunci a fost... Dar eu după un an jumătate am zis că nu mai vreau, nu-mi place. Și atunci ce vrei să spui? Că ai evitat sportul și cumva... Nu, la un moment dat, după ce m-am oprit din sport și din antrenamentele alea 2-3 pe care le aveam noi pe săptămână în plus față de ce făceam la școală, alea contau. Și la un moment dat m-am oprit din sport și am început așa, plus că nu aveam o alimentație corectă, adică ce ne luam la școală, snacks-uri, croasante, asta mâncam și eu la școală. Mama ne-a dus la un moment dat ne-a dus la nutriționist. Dar n-a fost o experiență bună. Ne-am făcut toate analizele, mă rog, fratele meu, că și fratele meu este pufoșel, el era pofticios, eu am o dereglare hormonală. Și la început s-a crezut că, ba, am probleme cu tiroida, ba, mi-a dat hormoni, ba, am făcut o grămadă de tratamente proaste. Și cumva și astea te-au dereglat. Da, și ele m-au dat un pic peste cap, pentru că eu eram copil atunci. La un moment dat, mama, când a văzut că începe să-mi crească păr pe mâini, pe așa, a zis, gata, stop. Era clar, da. Stop, da. Nu e bine. Și destul de târziu, cred că terminam liceul, terminam liceul sau eram întâi de facultate, când în sfârșit un medic a zis, băi, n-ai nimic la tiroidă, n-ai, uite, tu sigur ai asta. Era și... Și mi-a pus un diagnostic corect și mi-a dat un tratament și a zis așa, medicul endocrinolog, am avut un medic endocrinolog foarte mișto, genul la care merge la convenții și conferințe și trimitea studii despre afecțiunea ta pe mail, chiar foarte ok. Și a zis, băi, o să-ți fie greu, pentru că eu îți dau acum un tratament care o să-ți întrețină obezitatea. Tu încearcă să slăbești prin sport, prin dietă, cum poți tu. Dacă nu funcționează, înfometează-te și tu. Oh. Medicul mi-a zis așa. A zis, înfometează-te și tu, măcar cât mai dai 10% din greutatea pe care o ai acum și după aia mai vedem. Deci ăsta a fost fatul medicului și nu era un medic rău intenționat. Sau da, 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 da. Și într-adevăr a fost cam greu. Păi... Și la un moment dat, am început să mă îngraș, pentru că nu mai aveam grijă nici ce mâncam, nici cum mâncam. Nu eram atentă deloc la ce mâncam, zic sincer. Nu, mâncam ce simțeam, ce voiam, ce pofteam. Crezi că expresia aia cu cine mă place, mă place așa cum sunt, e corectă? Da, eu cred că e corectă, pentru că știu că este o discuție destul de lungă, dar nu cred că este treaba altui om ce se întâmplă cu mine. Corect, bine, mi-ar fi plăcut la un moment dat să vină cineva și să-mi spună, băi, ai cam luat proporții, e ceva cu tine, ce se întâmplă? Știi, poate m-aș fi trezit un pic mai devreme, poate m-ar fi ajutat, dar
poate n-aș fi luat-o bine. Uh-huh. Poate nu m-ar fi ajutat, poate m-ar fi făcut să mă închid și mai tare. Da, să te afecteze mai tare. Așa că eu consider că doar oamenii foarte apropiați sau oamenii care îți pot spune cu anumită delicatețe, pot spune chestii de genul ăsta, în rest nu e treaba ta, cum sunt eu. Corect, dar nici nu trebuie să te împaci cu ideea că ok, sunt așa și sunt bine cu mine. Că poate da, totuși trebuie să vină cineva și să te tragă de două ori de mânecă, să spună, bă, nu ești ok, fă ceva, știi? Da, nu, nici așa să... Întotdeauna este loc de mai bine, în orice, uh-huh. chiar în orice. Și uh-huh. poate la început folosești chestia asta ca o mască. Eu n-aveam te protejezi. Eu n-aveam probleme cu stima de sine, însă nu pot să neg faptul că mă afectau anumite comentarii sau remarci. E inevitabil. Acum știi cum e, zici că și o femeie foarte slabă, până și aia are probleme de genul ăsta, să spune, ești ca o scândură, n-ai nici țâțe, n-ai nici cur, apoi pe ce pune bărbatul mâna, știi? Dar acum e despre cum ești tu, cum te simți tu bine, într-adevăr. Dar acum, asta spun că până la un punct și totul are o limită. Adică cineva trebuie să vină să spună, bă, pune niște cărnițe pe tine. Sau du-te și dă puține cărnițe jos, la mine, știi? Semnalul de alarmă a fost faptul că am rămas imobilizată în pat. Uh-huh. Cu câțiva ani înainte am fost la karting cu prietenii mei și o prietenă nu avea permis și a dat din greșeală cu kartul peste mine și am căzut de la înălțimea mea fix pe bara aceea de metal. A fost o durere cruntă și mi-a trecut greu, dar eu nu m-am gândit atunci, fiind tânără, că trebuie să mă duc să mă controlez, că poate s-a deplasat ceva. Uh-huh. Și na, cu timpul m-am îngrășat. Și greutatea ți-a provocat și mai tare. Și mi-a provocat o criză și n-am putut să mă mișc. Wow. Și atunci a fost un semnal de alarmă că trebuie să o fac pentru sănătatea mea. A, de ce l-a fost click-ul? Da, dar uite, mi s-a întâmplat asta în ianuarie, dar eu abia în iunie. Wow, ai stat ceva. Da, am stat ceva pentru că nu eram pregătită. Uh-huh. Sau nu voiam, dar nici nu știam cum. Uh-huh. Acum... Mai încercat să slăbesc doar. Și ce le transmiți celor care cumva, să zicem că... au aceeași situație ca a ta sau sunt în aceeași situație în care tu ai fost? Le transmit să ceară ajutor. Și să aibă curaj până la urmă, că de acolo pleacă. Da, și să aibă curaj. Chiar astăzi mi-a scris cineva pe Instagram, a zis, și chiar mă gândesc să scriu pe tema asta, m-a întrebat, Ioana, dacă ai merge la o sală publică, cum de-ai avea curaj să stai printre fetele alea cu mușchiuleți și care te privesc și cum? Nu te-ai jena? Și am stat și m-am gândit și zic, păi da, și eu eram așa. Și eu gândeam așa. Dar acum mi se rupe fix în 14. De exemplu, anul trecut a fost antrenorul meu plecat 2 săptămâni, că n-a caut tot omul în concediu și am mers la o altă sală, o sală foarte mișto. Și îmi făceam singurică exercițiile acolo cu mințica, alergam pe bandă, știam că mă vor recunoaște antrenorii de acolo, da. Pentru că... Și eram, cum să zic eu, foarte concentrată să fac exercițiile cât mai corecte, uh-huh. ca să nu-l fac de râs pe Iulian. Și mai vedeam din când în când că vine câte un antrenor așa către mine, se întoarce. Mai vine câte unul, se întoarce. Iulian nu mi-a zis nimic. 2 săptămâni am fost acolo. Wow. O săptămână chiar zi de zi. Și... când s-a întors, Iulian mi-a zis, bravo, Rozi, sunt mândră de tine, chiar dacă m-au sunat antrenorii de la sala, așa să-mi spună. Da, și știi ce i-au spus? Că a lucrat fata. Nu. Că ce? Să vezi ce figuri își dă Rosalinda ta pe aici. Opa! Să vezi, da. Și eu eram, cum să zic, un om care transpira cu căștile în urechi. Și ce mi s-a părut cel mai urât, tot la aceeași sală, pentru că am fost prin niște prieteni, un prieten de-al meu era la sală, alături era un antrenor cu clientul și eu postasem o poză în care îl tăguisem pe Iulian, că fac asta. Și probabil a văzut la Iulian în listă și face, mamă, uite-o și pe asta și niște comentarii de-astea, alături fiind un prieten de-al meu care mi-a povestit. Și stau așa și mă gândesc, băi, dacă nici oamenii ăștia care trebuie să empatizeze și să te ajute, că tu apelezi la un antrenor care să te ajute. Exact. Nu gândesc așa, apoi chiar nu trebuie să-ți pese, tu te duci acolo și îți faci treaba, pentru că nu trebuie să conteze nici părerea Corect. Lor. Ce te face să dai un follow? Cred că oamenii care jignesc. Da. Uh-huh. Și dau follow doar oamenilor care chiar rezonez. Unde interzice telefoanele? Oh, nu știu, sunt dependentă de telefon. Dar de ce trebuie să-l interzicem? La un moment dat trebuie să le mai interzicem.
Cred că la mesele cu familia. Acolo își interzice. Acolo? Da. Eu, de exemplu, uneori am telefonul confiscat la sală. Iată. Deci, la sală. Nu! Nu! Da, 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 da. Nu, nu! Pe ce site intri dimineața? Instagram. Direct? Da. Îmi deschid, pentru că am și mesaje. Îmi vin foarte multe mesaje în timpul nopții. Și vreau să văd ce mai îmi scriu oamenii, ce am mai postat. Ce nu ai mâncat niciodată? Cred că n-aș mânca chestii de-astea exotice, gândaci, șerpi. Din astea? Da. Dar, în schimb, sunt fan fructe de mare. Ce tic verbal ai? Cred că uneori fac ăuri și era, la un moment dat, făceam știi. Știi? Orice ziceam știi. Virgula mea era știi. Ce țăcăneală ai? În ce sens țăcăneală? Că am foarte multe și vreau să știu de care trebuie să-ți spun. Toți avem țăcăneli, dar ce țăcăneală ai tu așa care este cea mai prezentă? Nu știu ce să zic. Sau tu ai, la tine totul e o țăcăneală, ca să ce, înțeleg. Ce ar trebui să aleg? Nu-mi vine în minte, dar am o prietenă care foarte des îmi spune, țăcănită mai ești. A, deci tu ești țăcănită de la cap la coadă. Sau ceaulă, tembelă mai ești. Deci la tine totul e o țăcăneală atunci. Eu cred că sunt o fată liniștită. Da, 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 da. Ro vegan sau slană cu ceapă? Nici una, nici cealaltă. Ai, nu-mi zice asta. Păi așa, nu mă dezamăgi. Păi așa aș alege ro vegan, dar mie îmi place mâncărica călduță. Păi foarte bine, slană cu ceapă. Din când în când nu strică, stai. Dar nu-mi place. E o gustărică așa. Nu, nu-mi place, n-am mâncat. N-ai mâncat niciodată? Nu, nu-mi place. Slană cu ceapă? Da, nu. Vai, Ioana. Dacă zic... Ce nu ar trebui să spună o femeie despre ea niciodată? Că nu este frumoasă. Sau că nu este perfectă. Da, că nu este perfectă. Am trecut la nivelul următor. Înainte eram cu frumoasă. Acum este mai important să crezi despre tine că ești perfect. Ajută? Da. Să știi că mi se întâmpla, uite, mi se întâmpla înainte. Aveam ori chestia asta. Să treacă oameni pe lângă mine, în special bărbați, și să spună ce frumoasă ești, sau să treacă și să spună vai ce grasă ești. Ah. M-a afectat în aceeași măsură. Dar acum dacă trece cineva și îmi spune ce grasă ești, zic da, știu care e problema. Eu n-am o problemă cu asta. Adică... E mai ușor acum? Mi-era frică de cuvântul gras. Îmi spărea jignirea supremă. Adică preferam să-mi spui ce proastă ești decât ce grasă ești. Dar acum, cum să zic, am... Nu că am slăbit și... Nu, ci pur și simplu am vrut să mă înfrunt mai mult cu chestia asta. Da. Chiar la un moment dat am stat în oglindă și mi-am zis-o. Până ți-a intrat în cap. Până și-a pierdut semnificația aia puternică pe care a căpătat-o, probabil în copilărie. Ce vrei să te faci când vei fi mare? Îmi pun întrebarea asta zilnic. Și că am stat să mă gândesc ce voiam eu când eram mică să mă fac în... Ce voie să te faci? Am zis de câteva ori că vreau să mă fac avocat sau chirurg, dar în adâncul sufletului meu, întotdeauna mi-am dorit să fiu balerină. Da, e frumos. Da, sunt fascinată de balerine. Balerinele le vezi peste tot prin casa mea și mi se pare absolut frumoase. Ai succes? Sunt fericită și asta cred că înseamnă și succes, nu? Adică eu sunt mulțumită. Sunt mulțumită de ce am creat. Mi se pare că din nimic am creat ceva frumos. Ți-ai creat o comunitate? Da. Ți-ai creat o imagine? Până la urmă, cred că, de fapt, este vorba despre faptul că transmiți anumite mesaje despre frumusețe, că e beauty, că e make-up, da, că e sănătate, sport, nutriție. Este despre frumusețe și despre ce înseamnă să te simți bine cu tine. Da. Îți doresc succes. Mulțumesc. Și mergi mai departe. Da. Că da, mergi bine. Merg, nu mă las. Bravo. Mulțumesc, Ioana. Mulțumesc, Lorena.